Salutare, nocivanilor, bine v-am găsit la un nou episod mirobolant de Brawl Stars și astăzi o să deschidem cutiuța magică din Freebox și nu știu dacă mai merită să cumpărăm ceva. În episodul următor cred că o să cumpărăm Megabox-ul și după cred că luăm bandita Shelly. În fine, hai să vedem în 3, 2, 1, Freebox! Let's go, boys! Ok, nimic, am înțeles. Uitați de un like, un share, un subscribe, Easy Clan, Easy Love în descriere, Houdini, Oviță, Foxy, toată lumea acolo în descriere, nociv.insta, Instagram-ul și haideți să trecem la lucruri mai serioase, cum ar fi. Let's Shelly them! Cred că de nu-i batem cu Shelly pe harta asta, Doamne ajută! Este momentul oportun să faceți push pe Shelly, Bull și cam atât, pana mea, poate și Daryl, poate și Rosa, poate și El Primo. Dar come on, Shelly și Bull for the win. Bam, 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 bam. Salut, bibișor. Un bibișor puișor. Îmi dă o lopată acum. Bibi. Pa, pa, pa. Pa. Care vrea, mă? Tu o dai cu mine, mă! Bă, bă! Aolo! Mai era o Shelly, bă. Nu mă așteptam, sincer. La faza asta nu m-am așteptat. Adică, ok, mă așteptam să mă bat cu 7 milioane de oameni, dar în momentul în care m-a apărut încă o Shelly, a fost cam ribă. Am bătut doi oameni și au mai venit și Shelly. O Shelly, o zis, frate, bate-te acolo, că vin și eu. Ciordeles! Salutare, Daryl! O să încerc să iau repede asta. Aaa, n-o veni, bă. Ciobolan. Hai, mă, hai, mă, hai, mă. Ok. No, haide să o dăm acum, Daryl. Ți-e frică acum, mă? Hai mă, bă, stai mă puțin, bă, stai mă pe loc, mă. Bă, șobolanule. Aolo. Mama, e, ce-a fost aia? Ce-a fost aia, mama, e? Woo! Revelionul. Am executat-o pe Rosa și haideți să vedem ce ne mai poate aștepta în mirobolantul fight. Opa, l-avem pe Daryl. A, salut-l primo. Salut! Uite-l, bă! What? Îmi explică și mie cineva ce naiba s-a întâmplat acolo? Ok. Sper să nu fie tot o Shelly sau ceva. Shelly! Bling, bling! Bling, bling! Alo? Ok, cred că e ceva gen cineva foarte speriat. Alo? Bro? Ah. Fantastico! Wow! Wow! Mă bate, bă! Mă bate Penny, bă! Wow! Oare tot acolo sus? Incredibil! Incredibil! Wow, băieți, mă bate Penny, bă! Hai că mă bătu dacă e. Dați-mi două secunde să am o vorbă cu ratonul. Până atunci vi-l las pe super nociv! Dați-mi două secundele. Că nu vrea să mă asculte astăzi. Papa super nociv, welcome back, Nocivanu Barosanu. Ok, easy 10 trofee. Băi, cred că e momentul să facem cel puțin 350 de trofee și probabil în episodul următor o să vreau să joc tot Shelly
Și cred că vreau să fac 400 de trofee și după aia, de ce nu, poate 450. S-ar putea să am chef și de niște bull, dar nu sunt sigur, să vedem. Dacă îmi place suficient Shelly, o să jucăm doar Shelly. Și chiar poți să distrugi tot cu Shelly, n-ai mari probleme. O să vină Bulache, bam, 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 bam. Ce faci, măi, Bulache, măi? Tu chiar crezi că ai șanse? Come on, bro. Credeam că nu mă moară din două hituri. Vă mai aduceți aminte când am făcut eu mișto de bull? Adică acum 5 secunde? Eu nu mi-aduc aminte pentru că mi-a dat mare rect. Și nu vreau să mi-aduc aminte lucrurile nasoale din viața mea. Bă, ce-o fost aia? Am murit într-o secundă. Ceea ce trebuia să fac, clar, acolo trebuia să-mi fac ultimata și doar după aia să mă duc la bătaie. Dar nu! Nu! Eu am zis, hai frate, să mă duc, așa, că e bine. Da. Rip, bă. Rip, bă. Avem două cutiuțe aici. Hai, mă, am dat pe lângă. El primo! Primo punch! Chill down, bro. Unde e, mă, Roza? Salut! Na, oricine ar crede că poate s-o dea cu mine. Ghișe, am ultimata pregătită. N-are nicio șansă. Cine are chef de scandal? Trebuie să fie Roza pe aici. Sau aia o fi Roza? Plioști, plioști, plioști. Bă, mă bate, bă. Chill, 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 chill. Chill down. Wow. Mă bate Rico, bă. Mă bate Rico, băieți. Cu power. Ce power, mă? Am să zic și eu care un power, dar n-are nimic. L-a omorât zona. Ok, cam asta se întâmplă când te pui cu Shelly pe harta asta. E prea OP Shelly, ok. Vreau să facem 350 pe Shelly, măcar atât. După care, cred că o să oprim episodul și în episodul următor, până la urma urmei, o să joc cu Bull. Iar după aia, următorul episod, după... Adică, nu, mâine, poimâine, cred că o să apară un episod în care încerc să fac 400 de trofee pe Shelly, dacă tot. Ce faci, bă, bă? Trezirea, copile! Trezirea! Hai că-mi fac eu ulti. Da-mi aia și piciorul. Nu! M-a bătut copilul, bă. Ok, mi-am dat seama care e ultimata doar după. Când naiba o a avut timp să-și facă ultimata? Întreb și eu pentru un prieten. Nu, nu, că nu sunt eu curios, așa. Doar întreb, da. Ce pana mea, bă! Cum naiba, frate? Cum de n-am observat care e ultimata? În fine, nu contează. Avem aici una bucată cutia. N-are șanse să o ia. Bam, bam, bam. Ok, avem o roză aici. Bam, bam. Frumos. Semi-gusta. Ne facem puțin power-ul. Hai să stăm puțin la bait aici, ce ziceți? Sau hai să nu. Mai bine ne luăm frumos power-ul, ne ducem la bătaie. Bam, bam, bam. Hai că joacă și ei dacă e. Băi, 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 băiete, băi. Aha. Take it easy, my boy. Así me gusta. Wow, wow, wow. Fii atent cum îl bat pe beton. Beton! Fiuști! Fiuști! Fiuști!
a avut și el timp să facă ceva, din nou Power 11, parcă am mai fost noi în situația asta, băi, e prea OP, n-ai ce să zici. Cred că asta e cea mai bună hartă de departe pentru Shelly și Bull, bineînțeles. Salut Daryl. Băi, mi-e milă, frate, pur și simplu simt milă. În momentul ăsta când îi decimez, tot ceea ce pot să mai simt este doar milă. Și acum, unde naiba te mai ascuns tu, șobolanule? A, aici erai, mă. O camule dintr-o singură ultimată și atât. Ok, avem 316. Asta înseamnă că trebuie să mai câștigăm încă 4 meciuri sau să câștigăm 3 și să avem un meci decent. N-ar trebui să fie foarte greu. Dacă ne concentrăm, ar trebui să fie direct următoarele 3. Și după aia nu mai contează. Hai să vedem. Bam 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 baram baraba bam bam. Păcat că încă nu pot distruge din 3 hituri cutia, că m-ar ajuta mult. De exemplu, la Bull distrugi din 2 hituri, frate. Hey, cum era să mă bată? Come on, bro. N-avea cum să mă bată la faza aia, doar ea n-avea încărcat la maxim. Aveam Leon acolo, m-aș duce pe el. Oh my god, o mure din ultimată, mă. What the hell, bro? Ai, mă, bă, dar... Câți naiba mai sunteți? Am bătut 3 oameni, frate. Sau doar 2? Nu mai știu, dar în fine. Am bătut acolo o grămadă și voi veniți în continuu. Frumos. O să vrea să sară. Am dat acolo un auto și asta o strica tot. Avem și minus. Măcar acum știm că ne trebuie 4 win-uri consecutive. Trebuie să joc puțin defensiv la început, pentru că de acolo pleacă totul. Dacă reușesc să-mi fac power-ul ăla, nu știu, măcar 2-3, atunci o să nimicesc tot. Dar dacă nu... RIP! Ok, avem Bull aici. Vă bate Bull din 2 hituri. Deci e periculos. Salut, Spike! Ok, acum e momentul. A vrut să dau ultimata ca să nu apuce să ia el power-ul pentru a-l putea lua eu. Că știți că dacă nu, îți dă mult mai puțin power. Bun, acum... Oh my god, man. Au, ce-a făcut? Wow, ce-a fost cu hit-ul ăla? No way, man. Oh my god. În fine, nu mai contează. Asta trebuie să fie win, neapărat. Bling bling! O avem pe Nita. Nita bandita. A, păi ticul ăla săracul nu știu ce încearcă, frate. Chiar nu știu ce naiba încearcă. Dai, mă, chill, mă. Din nou power 11, nu știu cum naiba de mereu ajungem în situația asta, frate. Cum de tot timpul am power 11, mi-explică și mie cineva? Dar când ajung în showdown, am 11 power. Ok. Sincer, nu mă așteptam să fie atât de greu să fac 350 de trofee, dar nu-i problemă. Cred că între 5 și 10 minute o să reușesc. Avem o altă Shelly, am aici o idee. Mai bine nu ne batem și ne cem să ne luăm cutia. Ok, nașpa că am dat de Leon. Așa că e cea mai bună idee să mă bat.
Am crezut că îi dau destul knockback, măi, ca să... Măcar n-am pierdut nimic. Am crezut că îi dau destul de mult knockback ca să am timp să iau și power-ul și să și plec. Come on! Mai bine plecam din prima și lăsam naiba de power. După aia îl băteam frumos pe Leon și aveam mult mai mult de câștigat. Băi, uneori pur și simplu iau decizii foarte proaste. Cum a fost de data asta. Dar avea nicio șansă Leon împotriva mea. Dacă o gândeam. Dar nu a fost să fie, asta este. Nu-i problemă. Uite, bă, ce la limită, bă. Ok, hai să mergem pe mijloc. Aici este cineva. Un El Primo. Bun. Frumos acolo, nice. Cred că mai e cine, adică sigur mai sunt oameni pe aici prin bușuri. N-au cum să nu mai fie. Adică pe bune numai El Primo era și atât. Asta nu cred. Nici într-un milion de ani. În fine, hai să ne luăm power-ul. Băi, Nita, bă. Ai cam mult tupeu. Este Shelly acolo cu ultimata, dar mai bine nu mă bag. Opa, ok. Bun, avem un colt acolo. Coltulețu, hello. Aici? Unde-i, mă, Colt? A murit și el? Ok, fiți atenți de n-o să am iar power 11 în showdown. Unde sunteți, bă, șobolanilor? A, uite. Da, o să am power 11. Hai de capul meu. Ce naiba, frate. Incredibile. Și efectiv l-am șters de pe fața Brawl Stars-ului. Perfect, avem și victoria asta. Avem 3-3-3 trofee în acest moment. Ne mai trebuie încă o victorie și un locul 2. Ar trebui să fie ok. Hai să vedem dacă suntem în stare sau sal. Îl avem acolo pe Bulache în stânga. Bulache, ce faci? Are chef de scandal. Nu trebuie să bat un bull. Deci pur și simplu ca să fiu eu fericit, trebuie să bat un bull. Trebuie să bat, așa, bun. Perfect. Hai să ne batem acum, fraiere. Dar bine că vine baby. Bă, nu știu ce e de făcut aici. Da, măcar am luat power. Bă! Da, n-aveam niciun power. Da-mi ia și piciorul. Dar până când? Mă disperă, măi, Bull, nu-l mai suport. Bull e chiar foarte bun împotriva lui Shelly și mă disperă. Opa! Nu, da, bun, bun. E Bull aici. Unde-i, mă, unde-i? Hai de viața mea. Cred că asta nu o să fie victorie. Unde-i, bă? Ok, haide, se poate. Ai, am vrut să mai dau încă o dată ultimata, n-am mai putut. Avea power-ul mult prea mare pentru mine. În fine, acum ne trebuie o victorie și avem 351 de trofee. Doamne ajută. Hai cu victoria, o să promit. Ăsta este cel mai, cum să spun eu, cel mai safe match pe care o să-l joc vreodată, ok? Fiți atenți. Bam. Ați văzut? Este cel mai safe. Hai că a fost safe dacă e. Mă bate nebunul, mă. Bă, dar ce dă Leon, frate? E, du-te în pana mea de șobolan. Hai, mă, fă-te invizibil, mă. Hai, mă, dă-o cu mine, mă. Bă, tu peistule. E cel mai safe match al meu. Hai că a fost safe. Da, bine. Mă bate ăsta. V-am zis că o să fie cel mai safe.
Sper că v-ați dat seama că a fost ironie, nu? Yay! Oh my god, man! Deci ce, acum am nevoie de o victorie și de un loc cu 3 sau 4, ceva de genul. Yay! Cel mai safe match! Mai safe de atâta nu se poate, frate. Iupii! Aolo, aolo, bă, nu! Hai, mă, du-te, naiba, să te duci. Am dat ultima ta, frate, sunt prea mulți bull acum. Nu pot să fac față, sunt prea mulți bull. Era bull în dreapta, bull sub mine și bull deasupra, ești nebul? Ce naiba? Ce puteam să fac la faza asta, frate? Asta e ghinion pur. Nu fi nebul. A, păi mai câștig eu. Acum vine și bull la mine, sau nu? Ok. Na, asta n-a fost gândită prea bine. Efectiv, am pierdut 3 sau 4 meciuri de când am zis că o să joc safe pe loc 8. Nu mai am cuvinte. Hey. Winning. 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 Vai, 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 Doamne, Doamne. Ok, deja ați început să mă călcați pe nervi. Fantastico! Fantastico! Du-te, mă, în pana mea de șob. Nu! Trei și o viață? Serios? E bune. Nu! De ce, bă? O să nebunesc. Mă gândeam că o să tragă gen că crede că fug, știi, nu că stau pe loc. În fine. Pe care am făcut pe plus. Ce vrei tu? Tu șobolancă mică. Bine, mă, trebuie să fie și Rico aici, nu? Adică era prea ușoară viața în pană. Mai bagă-te în mijloc acum dacă poți. Hai, mă! Doamne, iartă-mă și păzește-mă! What? Bă, da, nu mă gândeam că o să devină atât de greu așa pe final. Mai trebuia doar o victorie, frate. Nu, trebuie să mă concentrez. Două victorii consecutive în acest moment. Ok? Fiți atenți! Trebuie să merg direct pe mijloc. Am un crău acolo. Ba da. A, oh, mă, frate, bă. Am crezut că mi se duce poisonul de la crău. Nu, apare n-o să pot face asta niciodată. Cred că, nu știu, cred că pur și simplu mă mai concentrez. Ram pam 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 pam. Concentrare, boys. Da. Hai, mă! Mori odată!
Oh my god, man! E, ce vrei? Bă, chill down, bro. Băi, da... Bă, mai lăsați-mă să respir, frate! Doamne, iartă-mă, ce nebuni, bă! Uite-l pe Nebulu! S-a dus Nebulu. Nebulu! Uite, iar Power 11. Nu știu ce mama naibii se întâmplă, sincer. Chiar nu știu ce mama naibii se întâmplă. Ok. 10 trofee. Hai, concentrarea aia blană de raton. Era minutul cât? Minutul 14 și am zis că în 5-10 minute. O trecut 10 minute și rip. Bun, deci avem încă o victorie. Let's build them. Ba. Măi roză, măi. Nu încerca să o dai tu cu mine. Roza, scleroza. No. Chill. Ok, nu cred că suntem pe minus. N-ar trebui să fim. Suntem pe zero. Ok. Știți care e faza? Pe harta asta e totul sau nimic. Adică riști să ieși pe ultimul loc sau riști să ieși pe... Bine, aia nu-i chiar risc. Să ieși pe primul loc. Dar faza e că trebuie să te bați în mijloc. Nu există cale de... Nu, stai că o să iau eu cutia asta și după aia stau ascuns în buș. Nu, frate, asta e hartă de bătaie. Ori câștigi, ori pierzi. Așa trebuie să gândești pe harta asta. Dacă nu gândești așa, n-ai nicio șansă. N-am eu nevoie de meciuri pe care să ies pe 5. Ori 1, ori aia e. Cât să fână, cât să fână. Se bat aici ca nebunii. Come on. Ok. Dacă dau de un bull cu power mare, sunt rip. Bam, bam. Trebuie să-l batem pericul ăsta. Neapărat. Rico. Boom. Perfect, avem power 5 acum. Măi. Ok, mi-a pierdut urma. Hoppa. Începe distracția. Salut, Shelly. Ce faci, prietena mea? Avi frică? E, băga-mi aș piciorul în tine. De șobolancă. Aolo, vine roza. Oh my god, man. Ce mă fac? Nicio șansă n-are. S-o ascuns aici. Perfect, avem victoria. Eram aproape și de power 11. Măcar puteam închide cu power 11. Și acum ne trebuie doar un match pe locul 2 sau 3. Este atât de greu oare? Putem noi ca oameni? Putem noi ca ratoni? Hai să vedem. Vom afla în cele ce urmează. Nu că deja o iau ras, da, frate. Bam. Frumos acolo. Aș vrea să bat bulul ăla. Am așa o ură, bă, pe toți bulii, băi. Băi, nu-i mai suport, frate. Asta vrea să o dea cu mine, ticălosul. Sau nu? Ok. Oh, what the hell, bro? Nu, bă. Hai, mă! Ok, îmi trebuie ori locul 2, ori locul 1. Ca să pot să termin episodul. Voi ați văzut ce s-a întâmplat acolo, bă? Eram din nou între 3 bull. Trioul nimicitor. Păi, Daryl, bă. Mersi, bă. Mersi, frate. Bă, nu vine să cred, bă, erau 24 de milioane. Ce pana mea puteam să le fac? E, du-te, naiba. Salut, baby. Opa, ce naiba.
Ok, Bibi, pentru asta te salut. Salut, Bibi. Doamne, bă! Ce tare a fost! Oh my god, man! Asta e fază de înregistrat. Au luat-o vă zubă. Doamne, cât de tare a fost! Salut! Zi seama, Bibi asta era oarbă, pur și simplu a zis mamă, mamă, Derry low HP, Derry low HP. Mă distram acolo cu Deril. Ia-te-l pe Mortis. Salut. Stai, Deril, că vin. Vin să ne mai distrăm. Păi iară moare ăsta, bă, dintr-un hit, bă. Și avem 350 de trofee, boys. Nu știu dacă se vede de mine, dar uite acolo 352 de trofee pe Shelly. Let's go! Bun, vă mulțumesc pentru atenția acordată, nu uitați de un like, un share, un subscribe, Easy Clan, Easy Love în descriere. Uuu, 3300, forță, puncte, nebunie, toate cele bune și ia să vedem ce naiba ne arată aici. Opa, ofertă de 100 de lei. Da, interesantă oferta, dar nu prea. Vă mulțumesc pentru atenția acordată, toate cele bune, nu uitați de susținere, aveți acolo în descriere toate linkurile, nociv.insta, Instagram-ul, pa, pa!